Industria alimentară trebuie supusă mai des la controale riguroase. Deși etichetele au rolul de a informa consumatorul, acestea nu corespund întotdeauna realității. De exemplu, sunt cazuri în care clienții cred că au cumpărat carne de porc românească, însă alimentul a fost, de fapt, importat din străinătate. Echipa AgroTV a discutat cu Larisa Ene, crescător de suine din Râmnicu Sărat, despre importanța informării corecte a consumatorului. Trebuie să arătăm oamenilor exact ceea ce producem, ce vindem și ce găsesc în magazin. Trebuie să fac o selecție. La sfârșit este alegerea lui ce va prefera să cumpere. Iar gustul și calitatea, totuși eu zic că ne recomandă. Totodată eticheta este mincinoasă. Din păcate, cred că în toate domeniile se întâmplă lucrul ăsta și ar trebui reglementată foarte bine această situație, ar trebui controlată foarte bine, ca și consumatorul să aibă posibilitatea și să aibă certitudinea că atunci când cumpără carne românească, este carne românească. Pentru că și eu vreau să, dacă merg la piață și cer o roșie românească, crescută, mă rog, produsă în anumite condiții, vreau să am certitudinea că cel care mi-o vinde, chiar dacă mi-o vinde cu 5 lei în plus, îmi vinde ceea ce îmi doresc. Și atunci controlele ar trebui să fie mult mai eficiente. Pentru că inclusiv eu, dacă ajung într-un supermarket și vreau un produs românesc, mă gândesc de două ori dacă produsul este românesc, dacă într-adevăr este doar eticheta sau nu este doar eticheta, sau dacă produsul din piață, care merg să-l cumpăr de la bunicuța sau de la omul care pare că într-adevăr cultivă, e de acolo, sau este doar achiziționat de undeva și vândut. Dacă cineva ar face niște controle riguroase și ai fi sigur că certificarea respectivă e într-adevăr autentifică faptul că este produs și este produs în anumite condiții, probabil că foarte mulți oameni ar cumpăra, în loc de 2 kg, ar cumpăra 1,5 kg, certificat și cu siguranța că într-adevăr a cumpărat ceea ce își dorește.